fraților, și bine v-am regăsit la un episod. Eu mă numesc Tudor și azi mă voi juca Among Us. Bine, n-am mai făcut, este primul video de Among Us. Eu cam mă joc Among Us și vreau să vedeți și voi cum mă joc Among Us. Să începem. Să vedem dacă mă dă impostor sau crime. Ia să de... Este, mă, sunt impostor! Stai un pic aici. Unde sunteți? Să vă iau cu surprindere. Să vedem unde sunt oamenii aceștia buni. Nu prea vedem de obicei. La un nu dau raportul că știu că o să mă dea seama. Sunt winner! Cam atât pentru acest episod. Nu uitați să apăsați un like, share, subscribe și voi face și al doilea episod. Pa, pa!